Bună ziua și bine v-am regăsit. Astăzi ne jucăm Friday Night Funkin', doar că modul impostor, doar că e pe telefon. M-am mai jucat eu și am... Așa. Îmi cer scuze pentru reclame. Se termină în o secundă. Așa, băieți. Deci, se încarcă muzica. Așa. Acum ne jucăm pe modul normal. O să fac fără muzică. Este cu dreptul de autor, cred, că muzica asta. Dar hai să nu ne riscăm. În episodul ăsta veți vedea și dacă aflu dacă e cu drepturi de autor, o să fac încă un episod în care, desigur, vă arăt cu muzică. Că eu, de exemplu, pot să bag deci fără drepturi de autor. Că așa mi-am setat eu, fără drepturi de autor, și mă apar numai muzici normale, dacă înțelegeți, nu făcute de jocuri. Așa. Eu acum sunt la ultima parte, la final, la imposter, că m-am jucat. Până atunci, ca să mă obișnuiesc. Așa. Easy, never squeezy. Aoleu. Cred că sunt chiar. Aoleu. E chiar foarte fain. Nu, muzica. Voi nu auziți, dar eu o aud foarte încet. Aoleu, a căzut telefonul. Și o să vă mai arăt un mod. O să vi-l arăt și pe al lui Shaggy. Wow, Shaggy! Cine stui de la Shaggy, să scrie în comentarii. Îmi cer scuze că n-am mai filmat de mult timp. Dar n-am putut. Ca să înțelegeți, asta e modul pentru telefon al Friday Night Funkin'-ului cu impostor sau cu moduri, cum vrei să spuneți. Dacă auziți muzică pe fundal, e muzică de la Fortnite. Eu mă joc Fortnite. Da, chiar, dacă vreți să facem o serie cu Fortnite în care nu vorbesc, să scrieți acolo în comentarii că e destul de bun. Poate și o să vă dau numele în comentarii de la Fortnite, dacă vreți să jucați cu mine. Ești easy. Și Rip Girlfriend. Rip Girlfriend. Și va fi după aia Rip Boyfriend. Adică cu personaj care ne jucăm. Adică dacă vă uitați la iRafael, clar că știți. Aoleu, s-a bugat jocul. Ce? Mă mir că aia nu se sperie, girlfriend, că stăm cu un imposter care spune că e crewmate. Și asta spune desigur și ăla verde. Deci aici m-am complicat eu. Și abia acum mi-am dat seama că dacă țin apăsat pe săgeată, îmi dă un pic mai mult decât când apăs. Easy.
Și în următorul episod o să fac aceeași chestie, doar că nu o să, cred că o să reușesc să fac finalul. Am murit. Uitați-vă ce față are personajul ăsta. Hai că trecem direct la ultima muzică, că asta e puțin cam grea. Dacă vreți să o vedeți, intrați la Aerafel. Mă la Aerafel. Și nu mă judecați. Vedeți acolo sus că sunt mai multe muzici? Păi eu o să o fac pe prima de jos. Așa. Trecem direct la Free Play. Aici sunt mai multe muzici, ca să înțelegeți. Am făcut-o pe ultima, doar că am dat reclamă. Deci o să fac pe normal, sincer să fiu. Dacă nu pot, o fac o dată pe zi și trec la următoarele muzici. L-au omorât și pe boyfriend. Girlfriend e fata și boyfriend de băiatul. Dacă nu știați, e sigur. Încă un impostor, adică cel verde. Mama, vedeți cât de repede se mișcă săgețile? Da, am murit. Așa, trecem la următoarea muzică. Am intrat și la muzica aceasta. Așa, știți, am 953 pentru că o făcea încercam să o fac pe hard, dar văd că e chiar prea hard. Muzica asta o facem pe normal. Dacă nu pot pe normal, o fac pe easy. Deci, eu am terminat primul joc, dar primul joc Friend Night Funkin' și acum am trecut direct la moduri, fără să mă mai antrenez să mă mai antrenez. Deci, o destul de bun. Deci muzica asta este aiurită. Deci o să vedeți ultima parte după ce termin muzicile. Și la ultima parte să vedeți cât de fain face asta. Deci, într-un fel, ăsta de lângă noi, ăsta cu care ne batem noi la muzică, ăsta se va transforma și va face o muzică imposibilă, care într-un fel ca la Bob. E foarte ușoară și pe te bombardează cu săgeți. Sau ca la Tricky. Easy, tricky, key. Da, chiar. Dacă sunteți curioși, căutați pe Google Play. Orice telefon cred că merge. Și căutați FNF, că vine de la Friend Night Funkin'. Și căutați FNF Imposter. Și dacă și vă instalați ăsta, adică ăla cu imposterul, și vă jucați. E foarte fain. Pe calculatoare sau laptopuri nu merge. Pentru că vă dați seama. Adică nu ai cum să faci asta. Uite, aici ne spune ceva. Eu să zic Bob 2.0 la asta, că e un fel de Bob. Dacă înțelegeți. După ce terminăm cu asta, facem desigur și modul cu Shaggy. Deci aia e surpriza, într-un fel, a videoului. Shaggy. Dacă nu pot, o să fac un video separat, dacă înțelegeți ce zic.
Într-un fel e ușor jocul ăsta, dar într-un fel și e greu. Că trebuie să apeși pe săgeți. Pentru asta este ușor, dar e greu când îți instalezi moduri și ți le dai pe hard, că vin extrem de multe săgeți. What the fuck? Deci, din prima s-a transformat. Nu vedeți că se mișcă mai repede săgețile? Deci dacă vede Aerofel video ăsta, poate îl face și el video cu ăsta. Ca să ne arate poveste, că poate vedem povestea. Și, bă, deci abia acum mi-am amintit de like-urile alea frumoase. Dacă vreți, dați un like acolo jos. Ca să aveți 50 de ani de noroc. Credeți-mă, chiar merge, mă jur. Jur că merge. Deci, dați acum un like. Uite, acum Bob ăsta i-a tras cu pușca în el. Și s-a supărat. Și easy, Bob 2.0. De fapt îl cheamă Nont, parcă îl cheamă. Uite mă că s-a cam supărat de asta. De-mi vine așa repede săgețile. Că l-am împușcat și n-are nimic. Și i-am dat și în piept. Bine. Cred că are inima altundeva. Cred că are inima lângă creier ăsta. A murit. Ziceam că e easy, dar nu mai e easy. Când zici că e ușor ceva, fix atunci mori. După câteva secunde. Așa. Dăm un pic la free play și intrăm pe ultima muzicuță. O să dau un pic de pauză, da? Revenim. Am revenit, băieți și fete. Glumesc, nu mă urmărește nicio fată. Știu asta, cum pare. Aoleu! Ca să înțelegeți, așa este și la Bob. Te ia ușor, prima oară, cântecele de bebeluș și după aia, ho, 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 dieta mai săgețile. Mamă, deci, voi ați putea să faceți așa ceva dacă nu v-ar pune să apăsați decât o chestie, adică asta. N-am bubuit pe el, că s-a supărat. Bep? Cine mai e? Uite și pe... Uite, parcă îl chema. Nu, uite, era Bomba. Ăsta era altul. Ăla cu țigara lui. Țigăr. Așa am făcut. Acum... Cine vrea să facem un alt joc pe canal? Unul poate Bob Go. Poate vreți ăla? Scrieți dacă vreți Bob Go. Acum îl avem pe Shaggy. Wow! Shaggy! Deci încă să mai dă și la TV și mă uit. Shaggy. Scooby. E foarte... durează foarte mult muzica. Am făcut până aici și mai am vreo 4 muzici. Deci o să dau direct la ultima. Am revenit. Deci vreau să vă spun că eu vă arăt acum doar ultima muzică, că e diferit. Ca să înțelegeți cum e. Uitați-vă aici câte săgeți vin. Bio. Uite, aici poate nu-i cu drepturi de autor. O să încerc aici.
Deci asta e ultima muzică, ca să înțelegeți. Deci e grea, imposibilă muzica, dar să înțelegeți e foarte fain. What? Mort. Din prima. Oh, muzică. Muzica nu e bună muzica. Am văzut ceva de ăla. Oh, l-am putut să spun pauză, ce nu băs. Înapoi. Vine să plâng. Deci extrem de imposibilă. Ce le dă muzică la ăștia? Oh, da, YouTube. Oh, da. Ăștia care distribuie muzica. Deci imposibil. Nu te... O fiară aplicație urite care îți dau virus. Mă enervează. Nu pot face asta, dar o să o fac pe asta. Că nu o să fac. Aoleu, muzică. Prefaceți-vă că n-ați auzit muzica. Doar atâta. Păi, cam acesta a fost tot episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și vreți să mai facem episoade, nu uitați să apăsați pe butonul like și pe butonul de subscribe și nu uitați clopoțelul la ăla și ne auzim data viitoare. Pa, pa!